aoleu, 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 aici, aici, aici am dat-o. Miroase a praf de pușcă, ceva. Ceva ce te face să tușești. Ce aproape e. Și-au zis ăștia că vin vreo 19. Aoleu, aoleu, ce-i aici? Nu se poate așa ceva. Mamă, mi s-a zguduit toată casa. Bună seara, doamnelor și domnilor! Alte bucăți de drone căzute pe teritoriul românesc spre spaima localnicilor din Delta, ați văzut, plus o dronă care a survolat minute bune spațiul nostru aerian, după care a fost escortată, să zicem așa, afară de avioanele F-16 ridicate special pentru asta. Nu există legislație care să permită armatei române să doboare aceste drone. Reacția autorităților e anemică, politicienii nu se grăbesc cu modificarea legislației, au alte priorități, sunt în campanie electorală, folosesc drept trambulină tot ce prind, fie că e deschiderea anului școlar, că sunt festivitățile naționaliste de prin Ardeal, fie traficul din capitală. Discutăm imediat despre toate astea. S-a produs în weekend și lansarea cărții lui Nicolae Ciucă. O să vedeți și ce spune șeful PNL despre speculațiile celor de la PSD că s-ar retrage din cursă. Plus, ce se întâmplă între formațiunile de dreapta, n-a ieșit alianța, dar au ieșit niște declarații înveninate din diverse direcții, vă spunem în emisiune despre ce e vorba. Vi prezint pe invitații mei, Alina Achim, purtătoare de cuvânt, Mișcarea România Renaște, bună seara! Bună seara! Lucian Lungoci, deputat PSD, bună seara! Bună seara. Daniel Fenechiu, senator PNL, bună seara! Bună seara! Ionuț Moșteanu, deputat USR, bună seara! Bună seara! Mulțumesc foarte mult! Îl așteptăm și pe analistul politic Alexandru Coita dintr-o clipă în alta. Începe școala și cum altfel, bineînțeles, politicienii de la mare la mic hop și ei acolo. Președintele Iohannis a ales pentru ultimul său discurs în calitate de președinte la un început de an școlar, o să vedeți, un liceu de elită, un liceu din capitală și discutăm imediat despre ce ne spune asta. Școlile trebuie să fie absolut sigure pentru elevi, cadre didactice și restul personalului din învățământ. Unul dintre obiectivele prioritare ale proiectului România Educată, transpus în legile educației din 2023, a fost tocmai crearea unui mediu școlar și universitar care să nu fie propice, să nu fie doar propice dezvoltării educaționale, ci și un spațiu în care toți cei implicați să se simtă protejați și respectați. Trebuie să acceptăm că rolul educației în destinul unui elev s-a transformat radical, la fel cum economia, industria sau societatea continuă să treacă prin schimbări profunde. Pentru a fi sustenabile, creșterea economică și a bunăstării publice trebuie să se bazeze pe cetățeni capabili de decizii autonome, informate, uneori poate riscante. Da. Oare pentru asta să-i pregătească școala pe elevi, doamna Achim? Pentru ce zice președintele? Pentru decizii informate? Școala, pe de o parte are dreptate, pe de o parte nu are dreptate. Școala trebuie să-i pregătească pe elevi în primul rând pentru viață, așa cum și, bineînțeles, familia trebuie să-i pregătească pentru viață, dar trebuie și să-i pregătească să aibă dragoste de carte. Orice ce se întâmplă în România, acum cred că elevii români au pierdut această dragoste de carte, au pierdut înclinarea către cultură, înclinarea către educație, lucru care, bineînțeles, se învață și în familie, numai la școală, dar cred că este o componentă foarte importantă a vieții unui om. Nu doar funcționalitatea și funcționalitățile sunt importante, ci și educația și cultura. Da, îmi place asta, că trebuie să acceptăm că rolul educației în destinul unui elev s-a transformat radical, zice președintele. Cât de radical s-a transformat, domnule deputat, având în vedere felul în care se predă în continuare în școala românească și ajungem imediat și la alea cu mediu sigur, unde elevii sunt protejați, unde sunt respectați. Da. Ce ziceți?
Ce să mai spunem? Proiectul de țară, proiectul domnului Iohannis, România Educată, l-am cam văzut cu toții și dacă ne uităm la rezultatele pe care le au elevii la finalul clasei a 8-a, dacă ne uităm la rezultatele pe care le au elevii la finalul clasei a 12-a, dacă ne uităm la tot ceea ce se întâmplă în sistemul de educație, cred că cel puțin anul acesta, la final de mandat, domnul Iohannis n-ar fi trebuit să vorbească despre educație, tocmai dânsul, al proprietarul, să spunem așa, al ideii de România Educată, cu care ne-a câștigat voturile sau a câștigat voturile românilor, un proiect pe care, de fapt, l-a dus într-o zonă de România eșuată, nici de cum educată. Da, România Educată, a vorbit președintele despre povestea asta, l-ați văzut, domnule senator, și vorbea despre spațiul în care elevii să se simtă siguri, respectați, protejați. Noi avem școli în care să vând droguri. Noi avem școli în care să încing niște bătăi între elevi când nu se încing bătăi între elevi și profesori. Cum arată tabloul? Bun. Acum, întotdeauna este o diferență între ce ne dorim și ce se întâmplă în realitate. Flagelul drogurilor este un flagel care se manifestă la nivel mondial, fără în discuție area diverse puse la nivel regional. Da, există în școala românească, din păcate, droguri, însă asta nu înseamnă că nu există o preocupare a autorităților și aici mă refer la toate autoritățile care au competențe în zona respectivă de a de a elimina acest flagel. Nu știu, am eșuat, cum zice domnul deputat, în povestea asta cu România Educată? Nu cred că am eșuat. Sau nici n-am început, ca să știm dacă am eșuat sau nu. Nu cred că am eșuat, însă e un lucru bine știut, acela că orice intervenție asupra unui sistem generează o inerție. Inerția din sistemul de educație românesc este o inerție care s-a întărit și sedimentat în ani de zile și istoria ne arată că încercările de reformare au fost mai puțin reușite decât ne-am dorit. Inițial a fost problema legată cu proasta salarizare a dascălilor. S-a rezolvat problema cu proasta salarizare. Astăzi dascălii nu mai sunt prost salarizați. Cu toate astea, nivelul și calitatea învățământului românesc nu au crescut. Ministerul de Interne, DICOT-ul, luptă împotriva drogurilor. Anunță rezultate. Cu toate astea, există droguri în România, se găsesc droguri inclusiv în școli. Deci, cu siguranță, aceasta este o luptă care necesită destul de multă consecvență și destul de multă anduranță. Și o să vă spun că probabil că în momentul în care vom renunța la excepții și vom pune în proiectul care trebuie făcut pentru a scăpa de droguri toate măsurile energice care au funcționat în alte țări, rezultatele vor fi mai vizibile. Și o să vă dau un exemplu foarte scurt. În urmă cu câteva luni de zile am fost într-o țară asiatică, în Taiwan, și am avut o discuție cu ministrul justiției de acolo, care întâmplarea face pentru întâlnirea cu noi, noi fiind în delegație mai mulți membri ai Comisiei Juridice, ne-a povestit de experiența lor cu drogurile. Și mi-a spus următorul lucru. Ok, eu sunt de acord cu ce spuneți voi, că nu consumatorul este practic ținta principală, dar și consumatorul poate să fie o pârghie. În momentul în care veți acționa în limite rezonabile și asupra consumatorului, cu siguranță veți avea mai mult succes împotriva traficantului, importatorului, celui care duce droguri. Noi așa am făcut aici și am reușit în 2-3 ani de zile să reducem fenomenul cu 80%. Îmi aduc aminte că la noi, în momentul când s-au discutat legile pe droguri, eu am fost unul din cei mai energici, poate că, mă rog, am și deranjat, am spus, domnule, nu este în regulă ca noi să nu facem testare antidrog, dar eu aș testa tot ce înseamnă funcție publică, începând cu parlamentari și mergând pe linie în jos. Lucru numărul 2. În registrul ăla care îl fac, aș înscrie, registrul care e prevăzut de lege, aș înscrie inclusiv consumatorii și aș găsi o sancțiune.
Evident, nu mă refer la cei de 10 ani, da? În momentul în care ridic o serie de lucruri de genul ăsta, eu cred că rezultatele vor veni. Dar e interesant că an după an s-au adăugat școlii românești o felul de probleme. Adică plecasem de la WC-uri în curte și mai sunt încă o grămadă. Puține. Tot felul puține, de chestii puține. Din astea, construcții neterminate, condiții de nesiguranță pentru... Acum am adăugat și problema asta a școlii, a drogurilor în școli și a violenței în școli. Nu prea văd că colaborează autoritățile statului să-i facă președintelui până la urmă cadou ăsta de final de mandat. Să zic că, doamne, o chestie am făcut și eu rotundă, România educată-i. Trebuia să o facă, dar n-a făcut-o, a zis-o doar. Știți că am zis că nu mă doare gura, asta a făcut 10 ani de zile. Eu, acel proiect este o formă fără fond, mă uitam mai devreme la discursul domnului Iohannis, zici că e scris cu ChatGPT, e ceva îngrozitor, un limbaj de lemn pe care nu l-am mai revăzut de mult în politică. În condițiile în care era în fața unor copii pe care putea să inspire, în fața unor cadre didactice, foști colegi de-ai dânsului. Ce n-a zis Iohannis? Ce trebuia să le spună? Trebuia să le spună, de exemplu, copii, învățați că de voi depinde să vă construiți viitorul. Oameni buni, colegii mei, cadre didactice, inspirați-i pe copiii ăștia și dedicați-vă lor, pentru că ei sunt viitorul României și dacă ei vor face treabă bună, vă va fi și vouă bine la un moment dat și de-aia ați venit aici. Părinți, fiți înțelepți și interveniți, educați-vă copiii acasă, nu interveniți pentru peste profesori, că numai cine n-a fost la o ședință cu părinții nu știe ce se întâmplă acolo și cum toată lumea știe și matematică și română și de toate. Eu am doi copii în sistemul public, unul între 8-a, unul între 10-a și știu an de an am fost martor așa la această devenire a lor în... Și am văzut multe lucruri care nu funcționează în acest sistem public, prea multe să le enumăr acum. Și asta trebuia să facă domnul Klaus Iohannis, dacă voia să fie un președinte de țară. Dânsul pare că vorbește ca să scape de ăstea, că mai are un pic și să termină mandatul, să nu vă mai aud, să plecați, să nu mai aud de voi. Dacă prinși un job ca lumea, v-am pupat. Asta a fost Iohannis mai devreme. Bun, e interesant. Bună seara, Alex Coita. E interesant că președintele a ales să își țină acest ultim discurs. Sau mă rog, nici nu contează, poate că e ultimul discurs în calitate de șef al statului pe tema asta. A ales să se ducă la un liceu de elită și a tot vorbit acolo și ministra Deca a vorbit și ea despre ce înseamnă acest colegiu, unde ei s-au dus. Nu e un fel de sfidare, de fapt, în momentul în care sunt atâtea probleme în învățământ și atâtea discrepanțe între învățământul, în învățământ între liceele de top și liceele de temir pe unde prin țară? Și sau liceele unde nu ia nimeni bacalaureatul. Sau liceul de bacalaureatul, ca să te duci fix acolo, moți și să spui, domne, uite vitrina, uite cum e idealul, noi aici vrem să ne regăsim, numai unde e bine. Spuneați mai devreme, domnule Mușat, întrebați, de fapt, lansați o întrebare, dacă nu cumva proiectul România Educată al președintelui Klaus Iohannis este un eșec. Părerea mea este că nu are cum să fie un eșec, ceva ce nici măcar nu a fost o încercare. Exact. Aici și cu asta cred că s-a spus mare parte din comentariul meu, ar putea să oprească aici. Acum, a doua observație este, nu consider personal că are sens astăzi să mai dezbatem despre un discurs al președintelui Iohannis în ultimul său an de mandat, în condițiile în care, în mod normal, domnia sa fiind și cadru didactic la bază și lansând acest proiect România de Educată, un discurs de început de an școlar ar fi trebuit să puncteze principalele realizări concrete din programul România Educată, cu rezultate, cu o trasare a unor direcții strategice de viitor. Asta spun. Faptul că, așa cum menționa domnul senator mai devreme, într-adevăr, am reușit să nu prea mai avem școli cu toaleta în exteriorul clădirii, este un pas înainte, o ieșire din evul mediu, dar în niciun caz nu înseamnă o aliniere a României la lumea occidentală cu sisteme de educație conectate la nevoile de astăzi. Eu vorbesc, am mulți prieteni apropiați, oameni cu care stau de vorbă și care au copii în diverse stadii ale educației formale. Și toți spun același lucru, în esență. Faptul că nevoia de educație este aceea de a-i conecta pe copii, pe tineri cu societatea, să-i ajute să deprindă acele abilități de care au nevoie pentru a reuși în societate. Mă refer aici inclusiv la a ști să se ferească de anumite tentații, cum sunt drogurile, cum sunt în cazul, în anumite cazuri, traficanții de carnevie.
cum sunt irresponsabilitatea financiară, păcănele despre care se vorbea și toate aceste chestiuni și nu în ultimul rând educația vocațională, care la noi a rămas din păcate mare parte pe hârtie, în condițiile în care se tot vorbește că trebuie să renaștem, să reindustrializăm România, e un slogan favorit al politicienilor, dar la nivelul creării unui cadru care să fie eficient și cu rezultate de educație vocațională, de a ajuta pe tineri să-și dezvolte cariere în domeniul industrial ca diverse poziții de maestri, supravighetori de linii de producție, tot felul de abilități concrete de care este nevoie și nu de atât de mult de milioane de economiști, politologi, cum sunt și eu, recunosc, sau la avocați, mă rog, aici nu... Nu comentăm, este nevoie și de asta, dar n-am... Și inginer. Și inginer, exact, asta că era moștenia. Deci sunt atât de multe de făcut și de spus, încât, nu știu, eu aștept ca după aceste alegeri să am speranța, pentru că speranța nu e așa mare ultima, o nouă majoritate, o nouă coaliție, poate și primenită cu alți lideri în cazul unor partide, să întrevadă o viziune și să pună în practică o viziune de a aduce educația românească, sistemul de educație, cu adevărat unde ar trebui să fie în anul 2024. Poate exagerez eu, dar nu știu. L-ați fi văzut pe președinte sau pe ministrul educației ducându-se, nu știu, în cea mai slab pregătită școală sau liceu cred pentru acolo trebuie, cred că de acolo trebuia pornit. La acest an școlar, adică uite frate, da. Suntem aici, că de asta trebuie reconstruit. Cred că de acolo ar fi trebuit pornit. Așa cum spunea și domnul senator, într-adevăr, în ultimii ani sunt refăcute, modernizate pe tot felul de proiecte, fie din bugetul național, fie 4 miliarde în PNRR. Din proiecte europene. Pentru modernizări de școli. Școli, unități de învățământ. A crescut nivelul de salarizare al profesorilor. Dar dacă, și aici trebuie pornit o discuție foarte serioasă, dacă nu se pun și criterii de performanță pentru profesori, cred că lucrurile sunt degeaba în raport cu rezultatele obținute. Discutam de școlile profesionale, ca să le numim așa cum le cunoaștem cu toții, cum au fost. Sunt și aici făcuți pași înainte și există foarte bun principiu de parteneriat cu societățile comerciale, cu angajatorii în primul rând, pentru că de data aceasta este o imagine corectă să te uiți la ce are nevoie angajatorul, să discuți cu angajatorul. Angajatorul să participe la formarea tinerilor, la formarea viitorilor muncitori angajați în compania respectivă, unde în unități de învățământ, cu sprijinul administrației publice locale și bineînțeles cu profesori, cu cadre didactice de la Ministerul Educației. Uitați-vă că există un parteneriat cu trei părți, în care lucrurile au început să funcționeze. Mă uit în județul Constanța, avem 6 astfel de unități care funcționează cu angajatori din platforma portuară, cu angajatori din zona agricolă și lucrurile încep să dea rezultate. E un început. Ne-am fi dorit să fie mai multe, dar este un început și este un început foarte bun. Eu bun, cred că lipsește ceva, dați-mi voie să intervin din această discuție și din discursul președintelui și în general din ceea ce se întâmplă cu educația în România, și anume pregătirea pentru meserile viitorului. Dumneavoastră vorbiți și toată lumea vorbește despre ingineri, avocați și ce mai este nevoie în meserile actuale, ce angajează acum angajatorii, dar eu cred că, și cred cu tărie, că tinerii trebuie să fie pregătiți și pentru meserile viitorului, acele meserii la care ei vor aspira când vor termina școala peste 10-12 ani. Despre acest lucru nu se vorbește absolut deloc, așa cum nu se vorbește nici despre copiii defavorizați și despre abandonul școlar în cadrul categoriilor defavorizate. Și aici, foarte bine punctat, și aici întrebarea e, dar cum îi, și cine îi pregătește pentru profesori? Că în momentul ăsta pare că școala e mai mult făcută ca să aibă unii profesori niște catedre, decât ca unii profesori să fie puși la punct cu ce se întâmplă. Vă dau un exemplu, din nou. Făceau copii TIC, tehnologia informației și calculatoare, cred că se cheamă, fac în gimnaziu și învăța să deschidă cât un PowerPoint, să facă Word și ăștia desfăceau calculatoare și își mutau harddiscurile de la unul la altul să plimbe niște jocuri. Deci cam ăsta era nivelul și diferența și își instalau Linux-uri peste Windows-uri. Cred și că elevii puteau să predea profesorul. Exact, exact. Și aici despre ce mai vorbim? Că din nou trebuie să acolo actul educațional trebuie să fie adus acolo la nivel și pentru asta au și din și dreptate. Trebuie
plătiți corect, pentru că nu sunt toți plătiți corect, ci nu există, nu e stimulativ în momentul ăsta pentru un tânăr absolvent de facultate să intre în învățământ. Nu e. E la intrare au multe alte variante. Noutățile aduse de acest an școlar să duc cumva tot în zona asta de pedea punitivă, nu știu, coercitivă, introducerea acelor săli de detenție, care strânește foarte multe controverse în momentul ăsta. Așa zisele camere de detenție, unde cei care sunt turbulenți, nu știu, să fie trimiși acolo cumva, să stea ca un fel de pedeapsă și să fie ținuți o bucată de vreme. Confiscarea telefoanelor mobile ale elevilor și înapoierea doar părinților lor. Confiscarea oricum nu aveau voie că le ținută decentă pentru elevi, pagube, să plătească părinții pagube. Ai senzația că școala cumva luptă tot timpul cu niște dușmani, așa, cu niște elevi turbulenți. Este foarte greu, să impui disciplina în școli, mai ales când vrei să faci totul pe termen foarte scurt. Este un proiect care trebuie să fie făcut pe termen lung. Camerele de detenție nu sunt camere de detenție, ele se numesc camere de reflexie, de fapt, în sistemul american, de unde au fost adoptate fără niciun fel de adaptare la sistemul nostru românesc. Nu contează dacă sunt eu sau nu sunt de acord cu ele, nu cred că metodele coercitive pe care dumneavoastră le-ați spus sunt metodele cele mai potrivite, numai pentru că totul se face la noi pe repede înainte și pe încropit și pe acum, hai să rezolvăm niște probleme pe care nu le-am văzut cu ani în urmă, să ajung la astfel de metode. Eu revin la ce am spus mai înainte, fără o cooperare adevărată între școală și familie, toată povestea asta cu educația în școli nu are cum să funcționeze. A lipsit un politician de la festivitățile de anul ăsta, chiar premierul Marcel Ciolacu a ales să nu fie prezent la nicio festivitate din asta de deschidere. Nici Elena Lasconi n-a fost. A jucat, cum a jucat? Da, e premierul în funcție. A, nu, a zis un politician, să mai mult spun. Mă rog, am zis un politician, a ales să nu... Da, și doamna Lasconi a ales. Ok, da, bun. Nici eu n-am. Întâmplător politicianul ăsta de care vorbim e premier. Da, sigur. Și el ca și doamna Lasconi sunt candidați la președinție. Premierul a ales să lipsească. Îi aduce puncte chestia asta? Ce ziceți? Că nu s-a băgat în festivismul ăsta de... S-a băgat până acum. E suficient că patronează un sistem de învățământ în care toți directorii sunt puși politic de partid și inspectorii sunt puși politic de partid. Un sistem putred, evident, despre asta vorbim. El îl patronează. El și PSD-ul de 33 de ani. Deci n-are ce să... Adică e parte din sistemul ăsta care nu funcționează. Fie că se duce, fie că nu se duce. Cred că nu s-a dus că evita niște întrebări care acum sunt în ultima vreme a văzut întrebări legate de bacul dânsului, de școală, de lucruri de astea care îl încurcă un pic. Și cred că a preferat să se facă care treabă. S-a lămurit, domnule, cu bacul. Nu s-a lămurit. Cred că s-a lămurit. Păi n-a văzut nimeni diploma aia. Auziți, domnule Voicea, a văzut cineva diploma aia? Să nu fie asociat cu iarăși cu proiectul România Educată. A văzut, domnule, cineva diploma aia? Știți că poate nu sunt eu la curent, că am fost plecat două zile. Să stai nivelul dezbaterilor în România 2024. A ales, nu știu cum ai ieșit 703. A ales să nu țină un discurs festivist. A fost și astăzi și zile trecute. Culmea, exact la ceea ce discutăm noi, să se asigure în diferite localități, chiar și în București și în mediul rural au fost, să se asigure că funcționează școlile respective, să vadă stadiul unor modernizări de școli și am văzut în unele într-o vizită ceva fantastic. Nu mă gândeam că într-o localitate micuță să văd un primar cu... De fapt, până la urmă, nu știu dacă era neapărat meritul primarului respectiv de acolo, dar cu sprijinul autorității locale și al cadrelor didactice, am văzut o școală renovată, modernizată, cu laboratoare noi, ultramoderne, cu săli de clasă perfecte și cu bazin de not. Să vezi în mediul rural o astfel de școală, este o mare... La Dumbrăvița a făcut colegul meu, primar Coria Bugari, 16 milioane. Tot și a ales să meargă în zilele trecute, chiar și astăzi, să vadă astfel de investiții și unde curgă astfel de investiții în România. Cred că mai degrabă într-un astfel de mod, un politician, bine, este și premier și poate este direct implicat în lucrurile acestea, să vadă efectiv cum se dezvoltă unitățile școlare și acolo unde numeri lucrurile, să vadă ce este nevoie. Da, n-a fost prezent la vreo festivitate de data asta, dar a jucat politic contextul ăsta cu începerea școlii. Hai să vedeți cum. Începerea școlii aduce însă și probleme legate de trafic în marile orașe, în mod special în capitală. Aici avem simultan lucrări
majore de extindere a metroului și de reabilitare a liniilor de tramvai și a sistemului de încălzire. Sunt multe zone din oraș unde, din cauza lucrărilor, traficul este blocat. Trebuie mai multă implicare din partea autorităților locale, dar și centrale, astfel ca bucureștenii să se poată deplasa decent prin București în aceste luni dificile. Voi convoca în următoarele zile o întâlnire la guvern cu primarul general Nicușor Dan, cu primarii de sectoare și miniștrii implicați, transporturi, energie, educație, dezvoltare și, în ultimul rând, interne. Oamenii cred că s-au săturat de polemici politice sterile, vor cu adevărat soluții. Da, deci domnul Ciolacu alege tema asta și o declină altfel. Domnule, începe școala. Ia uite câte probleme în orașul ăsta condus de Nicușor Dan. Hai să-l chem la raport. Copiii sunt de vină. Ce aduce premierului poziționarea asta? Adică îl cheamă la ordine, îl cheamă la Palatul Victoria să dea raportul pe primarul general? Nu chemați la raport. Culmea, în contră, sunt chemați atât primarul general Capitalei, cât și miniștrii implicați în toată... Dați-vă, acum ne-a apucat problema cu traficul. Să colaboreze. Puteau să facă lucrul ăsta până Nicușor Dan putea să aibă o astfel de... Să aibă o astfel de întâlnire până acum. Că schimbă de 4 ani. Mai are sute de kilometri de schimbat. Ați ascultat foarte... Dacă ați ascultat cu atenție. Foarte. Este domnul Ciolacu, să știți că foarte bine, nu pot să... Da. Dar nu v-ați ridicat în picioare la poziția Nu poziția de drept, dar poate să, din când în când, să-ți noteze câteva idei. E interesant pentru că spune de lucrări suprapuse la metrou, lucrări suprapuse cu lucrări de modernizare, de schimbare, de sunt lucrări care au apărut anul acesta. Au avut timp. A avut timp edilul Capitalei să poată să-și organizeze activitatea pe raza municipiului București. Să le facă, când? Vara asta, când să le facă? E vara, toamna. Metrou nu e. Ce vezi? Doar iulie și august și gata. Strigă-i acolo. Dacă l-a văzut că nu se implică, chema să colaboreze. Nicușor s-a apucat să facă niște lucruri care n-au fost făcute 30 ceva de ani în București. Firea dădea vouchere și tot era aglomerație. S-a apucat de treabă. Așa, dar despre ce e vorba? S-a apucat de treabă să face metrou. Dar nu atacă nimeni pe Nicușor. Metroul face Ministerul Transporturilor. Foarte bine. Cu bani de la japonezi. Deci nu l-atacă nimeni pe Nicușor. Deci hai să ne calmăm un pic. Totul este în regulă. Nicușor este marked safe, cum zic ăștia de pe Sfântul. Este în siguranță. Nu îi se va întâmpla nimic. Păi n-are ce să-i întâmple. A câștigat alegeri. Ciolacu n-a candidat niciodată la ceva. Deci nu-i mai luați apărarea, că este, chiar este ok. Nicușor e ultima problemă a USR-ului și poate, e o problemă a USR-ului, s-ar putea să fie o problemă a USR-ului. Oricât îi luați apărarea. Este un noroc al bucureștenilor, că dacă venea Firea, iar dădea vouchere 4 ani. Fiecare dimineață când mă trezesc, mă simt norocos ca București, mai ales la sectorul 1, mă simt extraordinar norocos. Da, să vedeți după aia ce să... Doamne, ce să vă, mie frică. După ce a fost în ultimii 4 ani, sincer, nu cred că poate fi mai rău. Bun, deci dacă putem reveni la o zonă de... La analiză, ca e să temă de campanie pentru Ciolacu, joacă acum. Bun, deci domnul Reușat. Acum, e o chestiune din punctul meu de vedere deșteaptă. De ce? Pentru că orice om, părinte sau nu, care se trezește în prima zi de școală a copiilor, pe lângă activitatea cei care au copii și sunt copii de școală, să-i ducă acolo să la festivitate, să-i lase la ore, este lovirea de zidul plângerii, zidul traficului, care revine, de ce efectiv pentru bucureșteni este un moment de coșmar. Îl așteptăm, ne gândim, numărăm orele și are un impact psihologic important. Este adevărat că anul acesta, cred că sunt cele mai multe lucrări în care afectează traficul de pe vremea lui Videanu, când s-au refăcut bulevardele, dacă mai țineți minte. Bordurile. Deci avem și bordurile, da. Avem metrou, o magistrală în lucru și sperăm să mai apară și altele, măcar încă una. Da? Deci asta pe Ministerul Transporturilor. Se schimbă țevile și chiar se schimbă, într-adevăr. Am zis că au schimbat ceva, sute, 200-300 de kilometri de țevi. Foarte bine. Dar și asta afectează traficul rutier. O să înceapă, sper, mă uit și eu că ai mei locuiesc când am crescut în zona Griviță și acolo erau cu niște linii de tramvai de pe vremea când eram eu copil, adică nici nu mai țin minte când le-au schimbat ultima dată, o să fie aproape 50 de kilometri de tramvai în lucru. Cine merge pe Barbu Văcărescu vede ce înseamnă asta. E și deranjant, e și puțin periculos. Deci planșeul de la Unirii, care va începe, deci tot traficul în centru va fi bulversat. Deci, politic vorbind,
Marcel Ciolacu se poziționează ca un lider care a aplicat pe problemele oamenilor și cumva orchestrează soluții. Deci, dacă da, e un mesaj. Să răspund orchestrează soluții, adică aduce la masă factorii de decizie. Asta așa o văd. În această campanie, ca și în celelalte campanii de altfel, politicienii se enunță problemele, să pună chiar diagnostice cât se poate de corecte, fără să vină cu niciun fel de soluții. Ceea ce este cazul și acestei povești cu domnul prim-ministru, care sesizează foarte bine problema traficului din București, pe care ar fi trebuit să o cunoască de mai demult, că doar aici locuiește și dumnealui. În orice caz, sesizează foarte bine această problemă, dar care este soluția? Îl somează pe Nicușor să vină la o întâlnire? Sau îl invită foarte politicos? Frumos. Este exact același lucru cu exact același efect. Ne-am obișnuit mult prea mult să auzim probleme și să nu așteptăm, să nu cerem și soluții. Asta e interesant că se grefează pe ce zi vorbește toată lumea zilele astea. Aoleu, începe școala, să vezi că pe lângă toată nebunia din capitală, asta mai lipsea și începutul școlii, deși, atenție, nu se simte chiar din prima săptămână de școală de obicei. Se simte cam din a doua încolo. Astăzi s-a circulat infernal. A fost festivitatea, după zona, care stați din zona de nord. Sunt copii care au venit în vacanță cu părinții. Și Barbu Văcărescu, da, în reparații cu străzile sparte întâi. Aia e, că de fapt e o combinație aici. E valul pe care să-l călărești în momentul ăsta. Nu să zici, Doamne, despre ce vorbește lumea? Hai să scanăm repede. N-ai ce spune asta. La lucrurile mari de infrastructură trebuie să se întâmple și durează. E bine că se întâmplă. Nu poți să faci omletă fără să spargi ouăle. Așa e peste tot. Am mers și noi pe afară. Când se lucrează, se lucrează. Și am fost și în Germania. Pe autostrăzi, când acum am fost în vară, se lucrează și acolo. Când se modernizează, intră tot fluxul ăla pe două benzi. Când scoți de pe patru pe două benzi, se face coadă câte 15 km. Stau încet nemții frumos așa, tralala, și trec de alea. Dar o să aibă o autostradă nouă acolo. Domnul Moșteanu, ce m-aș fi bucurat să vă aud așa cu discursul ăsta și când s-a închis tronsonul de pe Valea Oltului. Păi tronsonul m-aș fi bucurat să vă aud. M-aș fi bucurat să vă aud cu discursul ăsta. Deci a fost o prostie, pentru că trebuia să dau o variantă. Trebuia să dau o variantă alternativă. Nu trebuia închis pentru a face niște foraje. Ca să vedeți ce o să fie. De frișări. A făcut de frișări ca să facă foraje. Ca să facă autostrada. Nu, să fiți un pic atent că aici știu bine. Sunt foarte atent și știu foarte bine și urmăresc. Să facă drumul de acces pentru foraj ca să facă studiile geo. Erau făcute povestea. Studiile geo, era amplasamentul viitoare autorităților. Îmi place cum am zis. Bine că l-a durat foarte mult, că totuși. Că hai că ne-am încadrat în termen. A fost doar o lună. Firma care a făcut lucrările respective s-a încadrat în termen. Să-și facă bilanțul proprietarii de pensiuni cât ori fi pierdut din povestea. Așa cum spunea domnul Moșteanu, este bine că se lucrează. Când se lucrează, se lucrează. Și în Germania, când se lucrează la autostradă, se închide autostradă. Nu se închide, se bagă pe un fir, pe două, pot ei. A lucrat și domnul Ciucă la carte, i-a dat drumul în spațiu public. O să discutăm imediat despre asigurările pe care le dă președintele PNL în legătură cu participarea domniei sale la alegerile prezidențiale, ce speculații veneau dinspre PSD, ce zice domnul Ciolacu despre bazinul comun pe care îl are sau nu îl are cu Mircea Joană imediat. Sunt generația din armată care am tânjit, știi ce e a tânji? Adică ne-am dorit atât de mult să intrăm în NATO pentru că reușisem și noi să deschidem ochii spre cei care aveau echipamente. Toate chestiunile care țin de misiuni trebuie privite prin faptul că armata română n-a făcut altceva decât să dea dovadă că cu o tehnică precară, cu dotare neadecvată și-a îndeplinit misiunile și-a fost apreciați. Da, este doar un fragment din momentul lansării cărții lui Nicolae Ciucă într-o emisiune de televiziune, carte care pentru publicul larg e de descărcat de pe site-ul lui Nicolae Ciucă, deci va circula în forma asta de document electronic cumva. Acum întrebarea e, o să ajungă la câtă lume o să ajungă? Așa, doar în formatul ăsta electronic. O să ajungă la electronic. Cine este interesat să o citească. Da. Să se dea câte una, în să momentul ajungă de la față sunt foarte mulți români care au calculator, ea poate fi citită și în formă electronică. Că e bătaie, toți citesc la ora asta, când se uită nimeni la mine. PDF. Există și variantă tipărită, da? S-au tipărit un număr destul de mare de exemplare. Ea se distribuie gratuit. Este un demers al președintelui Ciucă de a-și face cunoscută, pe de o parte, copilăria, doi, activitatea militară, și trei, este
o prezentare a proiectului său pentru România. Deci cartea fiind structurată pe trei... A zis gratuit? Că se distribuie gratuit. Da, este gratuit. A zis, acum două luni, zice, o lună, ziceați că banii făcuți în urma văzării cărții vor fi donați. Nu. Eu știu că vă stresează, păi generalul. Nu mă stresează că deloc. Eu nu să vorbesc de doamna aia care vă conduce pe dumneavoastră. Deci e gratuit, da? Nu, că e da, importantă este, informația, este, că au zis că vor dona în casările. Există niște butoane de în care poți face o donație pentru acei militari care, mă rog, au fost răniți în lupte, iar pentru toți cei care au urmărit momentul de lansare în emisiunea de care vorbeați, eu cred că poziția lui Nicolae Ciucă a fost o poziție extrem de nepolitică, pentru că n-a promovat nici ideea domniei sale de candidatură, n-a promovat nici partidul, pur și simplu a vorbit despre domnia sa. A cerut cât se poate de clar, lăsați armata în pace. Dacă aveți o problemă cu candidatura mea, atacați-mă pe mine, nu armata. Deci, din punctul ăsta de vedere, eu cred că dacă Mircea Dinescu l-ar fi lăsat mai mult să vorbească, da? Dar din păcate, mă rog, din păcate, generalul Ciucă n-a putut vorbi foarte mult, datorită formatului specificului emisiunii. Nu merg pe ideea că, acum am auzit niște comentarii, că Ciucă încerca să cucerească românii pentru că a făcut o saramură de pui. Nu, dar faptul că a făcut o saramură de pui demonstrează faptul că omul are și niște abilități, că e un om care e în stare să-și gătească. Am înțeles, e suntem un om pe gospodar. Umanizarea personajului. Da, nu, pare că gătește. Da. E singurul politician chiar care este, face chestia chiar este, asta. Chiar este un om uman. Cei care au avut ocazia să-l cunoască știu foarte bine acest lucru. Da, eu am o întrebare legată de care, că mie nu mi se leagă niște lucruri, poate mi le puteți explica. PNL a băgat 4 milioane de euro bani publici în promovarea cărții, corect până aici? PNL a băgat mai puțin bani okay, 3 în panourile alea decât 2 milioane. USR-ul în panourul la okay. Din bani publici în promovarea acestei dar cărți, pe legea bani, partidelor. Bani din bani publici. Noi, atenție, stați un pic să termin. Dar lăsați-mă să termin. Bun. Să termin logica. Și ați băgat în promovarea cărții în condițiile în care nici măcar nu era candidat. Săptămâna viitoare stabiliți că va fi candidat la prezidențiale. Cum e asta? Pe legea partidelor, cum ați făcut regula asta? Regula de bază în viața publică, pentru oamenii responsabili, respectabili și onești, și care înțeleg discute decent, este următoarea. Ziceți. Dom'le, dacă aveți o problemă cu decizia autorităților, oameni buni, atacați deciziile autorităților. Deci ziceți există, că e în regulă. Există trei decizii de birou electoral județean. Și o decizie a instanței din Timișoara, sesizat biroul electoral de către USR, în legătură cu faptul... În campanie. În campanie. Dar rămâne discuția cu banii. 4 milioane pentru o carte din bani publici. Birourile electorale și cu judecătoria o carte care nu se au vinde. Stabilit cât se poate de clar că nu se discută de o carte, ci este un slogan politic pe care îl vehiculează un partid politic care poate face acest lucru. Bun. Deci cartea se numește În slujba țării, da? Nu se mai cheamă un ostaș și capanul. Era cu totul și cu totul. Și ziceți că e ok din bani publici să se plătească... Este foarte asta, ok. O să faci și niște întrebări, nu știu, poate să mai uită unii mai... Respectarea legii. Bun. Iar ca să nu ne pierdem în tehnicalități, că mai avem și alte lucruri de discutat. Nu stă cât îmi dați și mie să mă uit un pic. Sigur că da. Sigur că da. Și nici nu astea după aceea, da? Acum eu vreau să vă spun că pe mine ipocrizia useristă mă termină, da? Adică vor pol de dreapta, nu știu mai ce, dar le stă în gât Partidul Național Liberal. Da. Le faceți, fraților, le stă în gât și cartea, nu pol de dreapta, că voi sunteți progresiști. Apropo de carte, Alex, gata cu episodul ăsta, adică felul în care a ales domnul Ciucă să facă lansarea, s-a închis episodul, am lansat-o, o puteți descărca, nu mai fac mare vâlvă în legătură cu subiectul ăsta, ne arată, nu știu, că e un episod care merită, gata, să-i tragem linie și nu știu cât i-a adus domnului Ciucă, o să vedem, dar mă rog, să... Ce să-i aducă? Nu știu, succes în campanie electorală. Domnul să prezinte românii care vor această să poată... Această umanizare de care ziceați noastră, că, da, cu povestea copilării ei, cu persoana mai dincolo de uniformă. Are și poze. Are și poze. Dacă avea și sudoku și rebus dar și două, trei rețete, era... Dar să știți că pe Lasconi nu are în poză. Asta e supărarea useriștilor. Bă, n-are o poză cu Lasconi. M-am uitat și eu cu atenție, fără Lasconi. Adică, e nasoală povestea. Ce să zic, da...
Acum, acest exercițiu de imagine, în condițiile în care domnul general Ciucă, președintele PNL, era cunoscut și înainte, adică nu suferea de o problemă de notorietate. Domnia sa, pe lângă activitatea, a fost șeful statului major al forțelor armate, dacă nu mă înșel și sper să nu mă înșel. Nu, așa e, a fost. Așa, a fost ministrul apărării, a fost prim-ministru, conduce Partidul Național Liberal deja de ceva vreme și a fost și este liderul alianței, mă rog, nu alianței, scuze, coaliției aflate la guvernare de ani de zile. Deci nu știu dacă era o problemă în notorietate. Acestea fiind spus, sigur că e discutabil în ce măsură teasing-ul pentru aceste... Mai degrabă, de notorietate cât de... Da, mă rog, prezentarea omului Nicolae Ciucă. Omul Nicolae Ciucă, nu știu, acea campanie cu panouri destul de agresivă prin amploare, nu știu în ce măsură l-a ajutat pe Nicolae Ciucă să se umanizeze. Dimpotrivă, a părut un exercițiu ușor grandoman, din punctul meu de vedere și, într-adevăr, și asta și zic, dacă a ales să închidă episodul în felul ăsta, acum, nu o lansare cu fast, nu o conferință de presă, nu. Ci într-o duminică, multe care lumea, chestiuni, mă rog, de zis, vorbesc cu oameni altceva normali, care nu sunt politicieni și multă lume s-a mirat de ce a ales domnul Ciucă să meargă la Mircea Dinescu, la, acolo la țară, la Moșie, da, la misiunea de gătit, ca să-și lanseze o carte, de altfel înțeleg, destul de serioasă. În egală măsură, cei care vor parcurge această carte, eu am încercat să o abordez în această dimineață, dar din păcate, na, asta e luni, nu ai timp să stai la lecturi oricât ți-ai dori. Începeți cu ceva mai ușor, nu cu ceva pare, așa de lună. Da. Am parcurs prologul, mi se pare o scritură destul de lirică, în sens și poetic, că, adică nu prea îl văd pe domnul Ciucă suprapus cu acele... Dacă într-adevăr domnia asta scrie așa, înseamnă că e o surpriză interesantă. Tocmai de asta se încearcă... Eu sper acum, și da, cu asta, ca să nu batem, bat câmpii, că nu stă în obicei, sper ca în cel mai scurt timp să vedem programul prezidențial al domnului Ciucă și să-l discutăm în contrast cu programele prezidențiale ale celorlalți candidați, că până la urmă asta e cel mai important, nu un volum dar care, mă rog, și omul, că valoare că de orice. Păi domnul programul Ciucă prezidențial este prins în a doua jumătate. Este o viziune, dacă este o viziune în partea a treia. Da, așa este, aveți dreptate, da, e o viziune... Vreau să repet ce ați spus dumneavoastră. Mie mi se pare foarte important să asistăm cât mai curând la niște dezbateri electorale între candidații la președinție, dincolo de cărțile pe care le-au scris sau le vor scrie fiecare dintre domniile lor. Și pentru că este un context securitar, este un context geopolitic foarte, foarte dificil și știu că veți vorbi despre aceasta, mie mi se pare, acum nu că aș vrea să dau sfaturi domnului Ciucă în campania dumisale electorală, dar mi se pare mult mai important ca pentru un președinte al României atât de aproape de un război dificil, calitățile militare, calitățile de strateg militar, calitățile de apărător al securității în măsura în care ele sunt definesc viitorul președinte al României mult mai bine decât aici saramura, să avem o suprapunere între mesajele domnului Ciucă și ale domnului Gioană, mi imaginez, pe zona asta de securitate, de apărare, nu știu dacă putem vorbi de geopolitică, de contacte internaționale. Rămâne de văzut în dezbaterile electorale dacă se suprapun, dacă se diferențiază care sunt competențele unuia, până unde merg competențele celorlalte. Apropo de suprapunere... Și caracterul important, că degeaba ai competențe dacă n-ai caracter. Stați că mă întorc la domnul Ciucă, dar mai rămâne un pic apropo de suprapuneri. Domnul Ciolacu a fost întrebat despre o suprapunere de electorate între el și Mircea Gioană, un bazin comun. Și domnul Ciolacu a zis, domnule, n-am fost la bazin, nu l-am găsit la bazin, prin urmare nu împărțim nimic. Acum, dincolo de glumița cu bazinul, Mie îmi pare foarte bine că domnul Ciolacu își menține simțul umorului, pentru că mi se pare că simțul umorului în campania electorală este vital, altfel înnebunim cu toții și cei care muncim în campanie și, și candidații. Dar cu toate acestea, domnul Ciolacu știe foarte bine care este electoratul domniei sale, știe poate la fel de mine care este electoratul domnului Gioană. Am văzut că sunt sondaje aproape săptămânale pe care le consultă domnul Ciolacu, deci știe și sunt convinsă care și segmentarea electoratului, deci știe exact până unde se întinde bazinul electoral al PSD-ului și până unde, câte departe se întinde. Să se teamă domnul Ciolacu, asta îi transmiteți de fapt, să se teamă de... Să se teamă de o eventuală victorie a domnului Mircea Gioană, victoria domnului Mircea Gioană este ceva de care un politician să se teamă, atunci sigur să se teamă. Da, cadou pentru PSD, că n-am uitat asigurările pe care le dă domnul Ciucă în legătură cu candidatura sa.
Să rămâneți candidatul PNL la prezidențială? Nu avem subiecte de dialog în dimineața aceasta? Sunt importante și alegerile prezidențiale. Da, în toată această vâltoare, am văzut, de știri induse, s-a încercat să se manipuleze într-un anumit fel opinia publică, ceea ce pot să înțeleg că face parte din jocul politic, dar s-a ajuns prea departe. Noi nu am vorbit despre niciun candidat al vreunui partid că nu ar fi cel care urmează să se angajeze formal în candidatură. Și atunci noi ne vedem de drumul nostru, mergem mai departe fără niciun fel de problemă. Da, asigurările, ziceam, sunt pentru dumneavoastră, pentru PSD, că de acolo au venit speculațiile, am auzit săptămâni în șir colegii ai dumneavoastră spunând, domnule, o să vedeți că se produce o înlocuire, că nu e. Domnul Ciucă ne dă asigurări, că nu. Da, vă mulțumesc că mi-ați tradus, că am ascultat cu atenție și tot nu reușeam să înțeleg ce vrea să spună. Dar e sigur că ai înțeles. Am înțeles că mi-a tradus. Tu ești scriitor nepovestitor, să facem distinția. Domnul Ciucă, ai cu scris. Eu nu mă gândeam că poate găsesc mai explicit în carte ce a vrut să spună. Dacă e acolo, da, poate găsesc mai explicit. Și e scris și cu majuscul. E corca indiferit la scriitor și la scriitor. Dom'le, și domnul Moșteanu a spus că până la urmă oficial nu este desemnat candidatul Partidului Național Liberal. Pe 15 decide. Până pe data de 15 încă nu este desemnat oficial candidatul Partidului Național Liberal. Acum cineva că care n-avea intenția, nu mai lansa acum că și cartea este gata, acum că și cartea este lansată, toate astrele sunt aliniate, cred că într-adevăr va fi desemnat pe data de 15 candidat la funcția de președinte din partea Partidului Național Liberal. Era și eu mă rog acolo să nu-l schimbe. S-a ajuns prea departe. S-a ajuns prea departe cu speculațiile. Acum cu speculațiile sau s-a ajuns prea departe cu parcursul pe candidatură? Că și cartea fiind lansată, s-a ajuns departe. Nu, era cu jocul politic. S-a ajuns prea departe cu jocul ăsta politic. Acolo era legătura, dar sigur, e liber la interpretare. Putem să mergem și pe partea asta, că a ajuns prea departe cu toate pregătirile pentru candidatură. Mulțumesc, doamne Alina Achim. Ne întoarcem în foarte scurt timp cu chestiunea dronelor care ori cad pe aici, ori circulă și sunt escortate de avioane F-16, că doar atât putem să facem în momentul ăsta. Marea problemă a doborârii. Ce ne împiedică și cum dau autoritățile din numeri? Imediat.